Serios? S-a întâmplat ceva? Frate, mâncăm într-un restaurant în care niște roboți se uită la noi de parcă mai au puțin și ne omoară. Să nu mai zic de tipul ăla în mov. Da, tipul ăla mov chiar este foarte dubios. Nu l-asculta pe Derek, e vai de capul lui. Iar eu sunt în stare să-ți rup capul. Băiet, roboții nu mai sunt aici. Se pare că trebuie să mergem într-o misiune de căutare. Ha! Se pare că aici se oprește drumul. Tipul mov! Am ajuns în rai. Ha? Hei, ăia sunt animatronicii. Mi-a promis marșă bună. Marfa trecută a fost cam proastă. Am vaga presimțire că eu sunt noua marfă. Unde ai fost toate săptămânile astea? La un bocalar în mașină. Faceți voi fete, iată-ne! În sfârșit sunt liber. Vor să mă omoar, dar o să le zic bună. Uite acolo! Nu-mi zic că iarăși am încurcat pălinca cu apa. Deci, oace puradel. Domnul să nu mor, dea Domnul să nu mor. Ce? Eu nu mă așteptam să nimeresc așa bine. Bine, Gigel, eu zic că tu să pleci de aici și mă ocup eu. Bine facem cum zici tu, hai, pa! Acum vine partea interesantă. Conservele am stat o lună în Japonia și-s pregătit. O să te rup în două pentru ce mi-ai făcut la față. Da. Da. Ehe. Acum o să te fac țândări. Oh, nu, Derek e în pericol. E timpul pentru sabia caloriferă. Este... Hai repede să fugim. Dai pedală. Trebuie să găsim neapărat un plan. Ai dreptate, dar hai să vedem ce avem pe aici. Avem un băiat cu traume, un lanț și o cală cu apă. Sincer, cred că mi-a venit o idee ce putem face cu astea. Băi, conservă! Să văd de ce ești în stare, fraiere. Doar nu sunt sigur că o să scap. Stai liniștit, doar ține-te de plan, că în rest mă ocup eu. Hai să-i dăm drumul. Regret. Acum. Este. Acum că avem cheile, hai să mergem să-i salvăm și pe ceilalți. Da. Sigur, ceilalți vor fi și ei păziți, așa că zic să ne deghizăm. Da, așa este. Nu vă mai obosi și să-i luăm noi pe ăștia doi pe mâna noastră. Sincer, bă, Grigore, când am văzut-o pe pufoșica asta că voia să ne omoare, nu credeam că o să fie așa rău dacă ne-i văd pe ăștia doi deja, fiindcă am încurcat-o. Și tu, Rățușco, când te-am văzut pentru prima oară am simțit că ești o urâtă. Hai, dă și fugi! Asta făceam de mult! Am scăpat de ea. Acum avem cheia și hai să plecăm. Eu nu cred că plecați nicăieri, băieți. Fraților, sunteți foarte amuzanți. Ce ne mai facem acum? Ce face? Asta nu arată bine. Da, mini-gel, mini-gel, mini-gel. Atunci
atunci când o să vă întoarceți înapoi, veți vedea cât de dulce va fi răzbunarea pentru ceea ce mi-ați făcut. Partea